Salut, eu sunt Leo și azi vom juca Counter-Strike pe bot. Hai să începem. Deci eu nu prea îmi place să joc Counter, că nu prea mă pricep. Sincer, nu prea știu deloc, nu. Ce? Țigană? Nu. Nu, asta. Cum a făcut ăla? Mamă, ce prost am dat! Hai de capul meu! Ce fac am pe al în parte? Cum am zis, nu prea știu. Am dat cap. Îmi face ăla. Na, i-am dat cap. Capul la 2. Mai aveam 39 HP. Bă, sunt cam bun ce, mă. Să vede. Sunt bun, dar nu sunt căutat. Așa. Mamă, 4 HP ce fac cu toate cu ăsta? Mamă, ce morți, măi! N-am ce să fac. Îți fac un video, nu. Hai de capul meu! Cristosul mătii! Ce? Wow, ce cafe am dat! Pentru asta merg cât mai multe like-uri. Să începem, bă. Oh, ce bun a fost la capă. Oh, răscritor morți, mătii! V-am spus, nu prea știu să joc. Asta e, nu știu să joc. Joc așa, nu știu de pixele, nu prea joc. Asta este, ți-am dat cap, îmi pare rău. Mi-a dat cap, Doamne, cum să cred.
născut Hristosul mătii. Ce școala nu este așa? I-am dat cap. Ce bun sunteți, fiței. Jucăm fața ascunsele, ani. Cam atât a fost acest episod. Nu uitați să dați un share, un subscribe, un like și toate cele. Până data viitoare mai avem cu bye bye!